Bine v-am regăsit, dragi privitori, bine ați venit la rubrica Ochiul Inteligent, ediția 78 și astăzi, desigur că vom vorbi pe tema păcii. Pacea. Cine nu-și dorește pacea? Pacea universală a fost un ideal pentru care au luptat, au murit de-a lungul secolelor oameni simple, au pledat filozofi, avocați, judecători, scriitori, eseiști, jurnaliști în secolul 20. Pacea universală, pacea socială este un concept pentru care s-a vărsat foarte multă cerneală, dar mai ales s-a vărsat mult sânge. Astăzi, mai mult ca niciodată, toată lumea discută planurile de pace, scenariile de pace. De ce? Pentru că pe 15 august, adică vineri, săptămâna care vine, Trump se întâlnește cu Putin sau poate cu pretinsul Putin sau cu dublorul său sau cu soția sa în Alaska. Este o întâlnire pe care a convenit-o trimisul lui Trump sau trimisul Casei Albe la Moscova, Witkoff. Witkoff este un octogenar, este și el un rechin imobiliar ca și Trump și și-a asumat acest rol de misionar sau de emisar, trimis special al lui Trump pe lângă Kremlin. Nu este prima dată la Kremlin. Desigur că Witkoff a dat mâna cu Putin sau cu soția lui, dar ceea ce s-a întâmplat, adică discuția care a avut loc între ei, a avut loc din nou cu prezența traducătorului lui Putin. De ce Witkoff a confundat unele chestii și a înțeles că de fapt partea rusă este gata să cedeze, să nu mai insiste asupra condiționalităților pe care le-a formulat înainte, că nu mai pretinde la cele 4 regiuni, că este gata să-și retragă trupele. De fapt, partea rusă își menține toate cerințele pe care le-a avut până în prezent, își dorește 5 regiuni, Crimea plus cele 4, Luhansk, Donetsk, tot Donetskul, adică tot Donbassul, Zaporizhia și Herson, chiar dacă nici Donbassul nu este cucerit de ruși până la frontiera sa. Și brusc toți au început să vorbească despre o posibilă pace între Rusia și Ucraina, pe care o vor conveni Trump și Putin, și că, de fapt, ambele părți vor fi nevoite să cedeze teritorii. Când am început să studiem despre ce fel de teritorii este vorba, de fapt, este o nerozie. Cum poate Rusia să insiste la un schimb de teritorii ucrainene contra teritorii ucrainene? Este vorba de niște sate de-a lungul în nord-estul Ucrainei pe care Rusia le-a cucerit cu prețul cărnii sale de tun și în schimb își dorește toată Zaporizhia, își dorește tot Hersonul, tot Donbassul, adică regiunea Donetsk. Asta înseamnă că Ucraina, care a luptat și a vărsat și ea sângele ucrainenilor, și civili și militari, a construit fortificări, va trebui să cedeze inamicului aceste teritorii. Apropo, dragi privitori, atunci când se vorbește despre dreptul soldatului rus, că aia a zis pretinsul Putin la televiziunile sale într-un interviu, că acolo unde pune piciorul soldatul rus, aia este pământ rusesc. Trebuie să știți un lucru. În conformitate cu toate convențiile de la Geneva, ele au fost mai multe și au fost finalizate în 1949, că e vorba și de convenția de la Haga din 1907, care reglementează principiile dreptului internațional în relațiile între țări, nu există niciun articol în care să fie scris că o țară sau un stat care recurge la forța militară pentru a cuceri alte teritorii ale altei țări nu are dreptul asupra acestor teritorii și nu poate să șterbească din suveranitatea statului pe care îl cucerește. Deci, din punct de vedere al dreptului internațional, care nu a fost anulat, chiar dacă Putin și Kremlinul sfidează toate convențiile internaționale și sfidează sistemul de drept internațional, acest drept internațional, deci nimeni n-a anulat acest drept internațional. Și cuceririle teritoriilor străine de către un stat, în cazul dat Rusia, teritorii străine, în cazul dat Ucraina, aceste cuceriri din punct de vedere al dreptului internațional care rămâne în vigoare sunt ilegale, sunt nule și non-avenite. Repet, sunt ilegale, nule și non-avenite. Iată de ce
tot felul de discuții care au loc în spațiul mediatic despre scenarii de pace, că Ucraina va trebui să cedeze. Serios? Ucraina va trebui să cedeze? Păi Zelenski, președintele Ucrainei, care are 58% de rating, de popularitate, în Ucraina, care duce un război pentru apărarea teritoriilor sale, adevărat război de apărare a patriei, îl susțin pe Zelenski și Zelenski a spus: Constituția Ucrainei reglementează foarte clar și spune foarte clar că Ucraina nu cedează teritoriile sale. Ucraina este un stat suveran și atât Constituția spune, cât și militarii, înalți ofițeri, toată armata este împotriva, în frunte cu Sârski, este împotriva ca Ucraina să cedeze așa, pour du bien, pour du beurre, cum spun francezii, pentru nimic, rușilor acest teritoriu. Întâlnirea lui Trump cu pretinsul Putin la Alaska este, de fapt, o derută a Casei Albe, pentru că Putin din nou a câștigat această dispută cu America, cu Statele Unite ale Americii, cea mai puternică țară din lume. Trump, care a promis că la 8 august se termină ultimatumul pe care l-a prezentat lui Putin și că Trump va lua măsuri drastice, a pomenit despre sancțiunile asupra țărilor care fac comerț cu Rusia și cumpără petrol la prețuri infime, așa cum este India, de exemplu. Și Trump a semnat decretul despre penalizarea Indiei, a ridicat taxele pentru India, dar nu pentru China. China tot continuă să cumpere petrolul rusesc pentru bănuți. Și mai mult ca atât, China furnizează echipamente și componentele necesare pentru producerea dronelor Shahed. Deci au fost depistate aceste componente chineze în dronele care zboară deasupra Ucrainei și apoi inginerii le-au studiat și au constatat acest lucru. Dublele standarde pe care le întreprinde Trump în raport cu inamicii săi, cu partenerii săi, desigur că nu-și au loc într-o politică internațională bazată pe principii și pe valori. Deci Trump se întâlnește în Alaska cu Putin. Dincolo de simbolismul acestui loc, Alaska este o diable vauvert, cum spun francezii, iar românii spun încă și mai bine, la dracu un praznic. Este un teritoriu care în secolul XIX a aparținut Rusiei și pe care l-a vândut Statelor Unite către ultimele decenii ale secolului XIX. Le-a vândut Statelor Unite ale Americii pentru 7 milioane de dolari. Cândva a fost deci teritoriu rusesc, acum este teritoriu american. Acolo este frig, este departe de Uniunea Europeană. Statele Unite nu sunt semnatare ale tratatului penal de la Roma, prin urmare nu sunt obligate să-l extradeze pe Putin pe mâna instanței internaționale de la Haga, care judecă crimele de război. Și a spus Trump că poate va fi invitat și Zelenski. Alaska riscă să se transforme, sau cel puțin așa își dorește Putin, să se transforme într-o ialtă, pentru că, atenție, Kremlinul l-a invitat pe Trump și Trump pare să fie acceptat, să vină în Rusia în luna octombrie și unde? La Ialta, în Crimea, ocupată de către Rusia criminală. Deci, uitați-vă ce vise năstrușnice are Putin. Fabula lui La Fontaine, Lupul și Iedul, se termină cu fraza La raison du plus fort est toujours la meilleure. Adică cel care este mai puternic mereu are dreptate. Dragi privitori, într-o lume civilizată, această frază nu ar trebui să conteze, pentru că pacea universală la care au visat generații de-a lungul secolelor, generații de oameni inteligenți, oameni deștepți în primul rând, că ei au determinat mișcarea spre progres și mișcarea înaintea omenirii, a fost posibilă doar pe parcursul la 80 de ani, mai mult sau mai puțin, în Europa. Iar cu venirea acestui război sau cu izbucnirea acestui război pe care și l-a dorit Rusia, pacea s-a terminat în Europa. Deci noi am intrat într-o eră a războiului. Secolul 21 este deja marcat de acest război agresiv și război
genocidar al Rusiei împotriva unei țări independente, suverane, pentru a distruge această țară și a distruge națiunea ucraineană în general, de fapt, acest război a modificat totul. A modificat sistemul de drept internațional, care deocamdată n-a fost anulat, dar a modificat inclusiv comportamentul cetățenilor pe interiorul inclusiv a Republicii Moldova, unde impunitatea și permisivitatea, nu știu de ce, își fac loc în viața de zi cu zi. Dar acesta este un alt subiect. Deci, ceea ce trebuie să rețineți dumneavoastră din această viitoare întâlnire a lui Trump și pseudo-Putin în Alaska este că Kremlinul a obținut o victorie de parcurs, pentru că se pare că Trump a uitat de sancțiuni. Ucraina și Zelensky și Uniunea Europeană din nou au fost înlăturați de la masa de discuții și eu personal mă bucur foarte mult că liderii europeni împreună cu Zelensky au exprimat faptul că nu poate să existe niciun scenariu de pace, niciun scenariu de încetare a focului fără participarea Ucrainei în primul rând și a lui Zelensky. Dacă și-a imaginat Trump și Putin că îl vor ține pe Zelensky în anticameră, că vor decide ei să facă business, că de fapt pe Trump asta îl interesează, să facă business cu Rusia, că nu prea îl doare inima pentru Ucraina, pentru ucrainenii care mor, nu îl interesează. Pe dânsul îl interesează doar dealurile, doar banii și vă spuneam asta mai înainte, am avut niște speranțe în faptul că el părea că își schimbase atitudinea, că totuși în Partidul Republican, gruparea MAGA pro-putinistă a făcut un pas înapoi și se pare că Trump, sub influența conservatorilor tradiționali din Partidul Republican, totuși părea că devenise cumva un părtaș și un susținător al Ucrainei, dar nu este așa. Chiar dacă, în continuare, desigur că Statele Unite livrează armament Ucrainei, dar nu pe degeaba. Ucraina plătește pentru acest armament. Deci această întâlnire este rușinoasă din punctul meu de vedere și este un fiasco. Este un fiasco, în primul rând, pentru Statele Unite ale Americii, care până la venirea, cea de-a doua venire a lui Trump la Casa Albă, totuși avea aura celei mai puternice țări din lume, care este gata să facă dreptate și justiție în plan internațional pentru țările mai slabe, pentru țările mai vulnerabile, atunci când democrația, suveranitatea și integritatea lor este atacată pe nedrept. Vom vedea ce se va întâmpla, dar opinia mea este că speranțele nu pot fi foarte, foarte mari. Nu putem miza și aștepta o pace dreaptă în Ucraina după o întâlnire Trump-Putin, pentru că este imposibil să se intre în apa aceluiași râu de două ori și mă refer la summiturile de la Yalta și la Potsdam după cel de-al doilea război mondial, în care în principiu și Roosevelt și Churchill i-au cedat lui Stalin prea multă putere, pentru că Uniunea Sovietică a contribuit la victoria asupra nazismului german în cel de-al doilea război mondial doar prin carne de tun. Restul a fost furnizat de partenerii săi, de Statele Unite ale Americii și statele europene. Războiul în Ucraina nu se va termina prea repede, este o altă concluzie, pentru că împărțirea teritoriilor de către țara agresoare, acțiune care este ilegală în conformitate cu dreptul internațional, și de către intermediarul care este Statele Unite ale Americii, nu poate fi o soluție și niciodată nu va fi o soluție. Poporul ucrainean va lupta până la ultima forță, până la ultima picătură de sânge, dar eu cred că ea nu va fi ultima, pentru că poporul ucrainean este puternic, este deștept și este ingenios. Ei își vor recăpăta aceste teritorii. Nu uitați că orice încetare a focului și aplauzele sau speranțele vane pe care le facem despre o posibilă pace nu va fi decât un răgaz pentru Rusia fascistă, pentru a-și reface puterele și pentru a duce la bun sfârșit
planurile sale, că Kremlinul a spus foarte clar, el nu se oprește la doar aceste teritorii, el își dorește toată Ucraina și desigur că își dorește și Polonia, și statele Baltice, și Republica Moldova și așa mai departe. Deci, pericolul rusesc planează în continuare asupra noastră, a tuturor, atâta timp cât pacea nu va fi obținută prin forța armelor. Ucraina țintește foarte bine doar punctele strategice militare, lovește foarte exact aceste puncte strategice, depozite militare, uzine de fabricare a șahedurilor, depozite de șaheduri, de muniții și așa mai departe, pe când rușii omoară civili și prin asta demonstrează de fapt că ceea ce fac în Ucraina se numește genocid și contravine dreptului internațional în tot ceea ce înseamnă pacea universală sau chiar și regulile de ducere a unui război. Dragi privitori, în Republica Moldova se apropie alegerile parlamentare. Venim în spațiul nostru să vedem ce s-a mai întâmplat aici interesant. De fapt, este aceeași luptă pe care o urmărim de mai mulți ani, doar că acum această luptă s-a acutizat, pentru că Republica Moldova este și ea un spațiu de influență rusească, unde Kremlinul își dorește să fie haos, să fie neînțelegere și să păstreze acest teritoriu sub influența sa sau cel puțin să-și păstreze capacitatea de a menține haosul și neînțelegerea în Republica Moldova, pentru că noi deja avem un haos în tot ceea ce ține supravegherea frontierii de est și mă refer la zona secesionistă din stânga Nistrului, care până în ziua de azi noi nu o controlăm și din păcate le permitem să-și facă de cap. Din păcate există puncte militare de control pe teritoriu, pe malul drept al Nistrului, atenție, pe malul drept al Nistrului, în raionul Anenii Noi, în raionul Criuleni și în raionul Dubăsari. Și aceste puncte militare nu au fost lichidate, nu au fost înlăturate. Atunci când strigăm armata rusă afară, ar fi bine să ne preocupăm de aceste puncte de control rusești, care continuă să ne sfideze viața noastră pașnică de zi cu zi aici. Deci acest haos, că zic că este haos, continuă să existe. Noi nu ne controlăm frontiera dinspre est. Noi am renunțat la acest control, l-am renunțat benevol în acel faimos și idiot format de 5+2 la care de-a lungul anilor a participat Republica Moldova și n-a făcut nimic în acest sens pentru a-și păstra demnitatea și a-și impune opinia. Din păcate, România nu a fost parte a acestui format și de fiecare dată Republica Moldova a cedat. Deci, pe lângă haosul în raport cu regiunea transnistreană, acum avem și haosul interior, pentru că există autonomia găgăuză, unde s-a dus la paroxism toată această istorie cu finanțarea ilegală a partidului Șor, care rămâne a fi portmoneul Kremlinului, care controlează Republica Moldova. El are un portmoneu foarte generos acum, pentru că a făcut niște mahinații cu una din băncile rusești care se află sub sancțiuni și a inventat și a lansat o monedă cripto. S-a îmbogățit cu vreo 9 sau 10 miliarde de dolari și vă imaginați că această sumă este enormă. E suficient să arunci câteva milioane aici în alegerile parlamentare și obții tot ce vrei. Cum a fost posibil ca Evgenia Guțul, această bașcană a Găgăuziei, de fapt o ființă absolut nepregătită, o ființă analfabetă, funcțional, din punct de vedere funcțional, pentru că nu știe a citi în limba rusă, vorbea niște prostii când pronunța discursurile sale, limba română nu știe desigur, limba turcă o știe aproximativ. Cum a fost posibil ca acest personaj să se instaleze cu chirie în casa în care locuia judecătoarea responsabilă de dosarul său? Și această judecătoare, doamna Ana Cucerescu, a fost amenințată pe parcursul mai multor luni de zile, amenințată cu moartea, a fost
supusă unor presiuni psihice prin trimiterea de SMS-uri, e-mail-uri, apeluri, cu amenințări de tot felul. Cum a fost posibil așa ceva și instituțiile noastre nu au întreprins nimic pentru a apăra magistrata? Este sfidător. În genere, închirierea de către Guțul sau de către oamenii lui Șor a acestui apartament în casa în care locuia judecătoarea nu trebuia să fie permisă. Nu trebuia să fie permisă și nu Guțul să beneficieze de pază, că era înconjurată de gorile plătite cu bani generoși din nou din portmoneul lui Șor, ci judecătoarea trebuia să beneficieze de pază și trebuia să fie depistate toate persoanele care au amenințat-o. Nu s-a mai întâmplat așa ceva în Republica Moldova niciodată. Și faptul că s-a ajuns la așa ceva ne vorbește despre și ne alertează despre gravitatea deraierelor și derapajelor care se vor întâmpla în campania electorală. Guțul a fost condamnată la 7 ani de închisoare cu executare în prima instanță. Au început să-i plângă de milă, vai că e mama a 2 copii și mai departe. Dar unde a fost capul acestei mame a 2 copii atunci când s-a implicat în schema lui Șor? Unde a fost capul acestei maseuze din Comrat, care își ducea bine mersi viața liniștită, avea salonul ei de frumusețe, își mai injecta botox din când în când, să fie în rând cu lumea așa cu astea BBB, bucă, botox și bucă, buze și botox, zic eu așa. BBB înseamnă bucă, buze și botox. Păi, ce a trebuit ei să se implice în această schemă? A știut din start unde merge și că sunt bani murdari și că ceea ce făcea era ilegal. Pedeapsa este bine meritată pentru că este prima condamnare penală pentru corupție electorală. Republica Moldova nu este o democrație electorală matură. Este un stat sărac. Oamenii sunt săraci, nu lucrează, nu au salarii sau salariile sunt prea mici și sunt de acord să se implice în tot felul de scheme, inclusiv în scheme de corupție electorală. Noi nu suntem Franța, nu suntem Italia, nu suntem Germania, unde oamenii votează din generație în generație pentru anumite partide, pentru anumite idei. Din păcate, în Republica Moldova ideologia nu ține. Și penalizarea drastică a tuturor celor care se implică în scheme de corupție electorală trebuie să existe. Nu știu ce va decide următoarea instanță, că, mă rog, Guțul este mama a 2 copii și că poate să o absolve de această pedeapsă, să-i dea o pedeapsă mai blândă, să-i dea cu suspendare, condiționat, fără ocuparea funcțiilor publice, mai nu știu ce. Problema justiției. Eu totuși mai continui să cred că există judecători onești în sistemul nostru judecătoresc. Dar, acest caz trebuie să fie o lecție pentru restul politicienilor care acceptă să le fie finanțate partidele de către criminali, pentru că Ilan Șor este un criminal, este fugar, se află în Rusia, el nu va fi extradat niciodată, a făcut prostie aici în Republica Moldova, este implicat în furtul miliardului și așa mai departe, dar uitați-vă că încearcă să clatine barca Republica Moldova și cu banii mulți pe care îi are, desigur că la solicitarea sau la presiunea Kremlinului, pentru că Kremlinul îi asigură protecție, are sarcina de a clătina această barcă pe nume Republica Moldova. Se apropie alegerile, dragi privitori. Așa cum v-am spus, vor fi niște alegeri complicate pentru că sunt multe partide rusești implicate în această cursă electorală, iar pe lângă partidele rusești mai sunt și partide autohtone care cântă în drâmbă acestor radicali. Sunt personaje care cândva au fost în partidul lui Voronin
așa precum este Tkaciuc, Ivan Ceban, primarul de Chișinău, Irina Vlah, tot a fost la Voronin, Dodon. Și uitați-vă că ăștia încep a se uni în blocuri. Este adevărat că Voronin a format blocul împreună cu Dodon, Vlah și Tarlev și după aia a ieșit, a părăsit acest bloc. Omul are peste 80 de ani, poate vrea să se mai odihnească. Dar aceasta nu înseamnă că cei care rămân în blocul electoral, Dodon, Vlah și Tarlev, nu sunt periculoși. Da, ei sunt periculoși și chiar dacă se ascund sub un cojoc de oaie pro-europeană, dacă zic, noi nu suntem împotriva parcursului european, noi nu știm ce ne poate aștepta dacă la putere vor veni aceste mizerii rusești care nu au condamnat războiul Rusiei în Ucraina, care nu s-au pronunțat, ba dimpotrivă au susținut partea rusă în acest război genocidar. Noi cunoaștem foarte bine care a fost activitatea lui Bogdan Țârdea, da? Bogdan Țârdea, care permanent a susținut rușii în acest război genocidar împotriva Ucrainei. Și aveam celălalt bloc în frunte cu primarul de Chișinău, Ivan Ceban, care a zis că nu candidează, că nu-l interesează mandatul de deputat, că este cap de listă, uite, el deschide lista și va fi împreună cu Tkaciuc, împreună cu Chicu și cu Stoianoglo, așa zisul bloc alternativa. Ăștia sunt oameni extrem de periculoși, dragi privitori. Asta este coloana a 5-a, care niciodată n-a plecat din Republica Moldova și care mereu și-a făcut de cap. Din cauza că nu a existat o lege antiputinism, iar astăzi putinismul este egal cu fascismul, doar că rașismul, putinismul este mai abitir decât fascismul. Și dacă n-am avut această lege, din cauza inexistenței acestei legi, toate aceste cozi de topor revin în viața politică a Republicii Moldova și vor face legi în Republica Moldova și ne vor opri din calea noastră spre civilizație. Acesta este marele pericol și desigur și mai complicat ne este nouă unioniștilor, cei care am fost marginalizați în ultimii ani, de când PAS a venit la guvernare și a alungat discursul unionist din spațiul public. Unioniștii n-au avut acces la spațiul public, mă refer la televiziuni, posturi de radio, naționale și private. Și din această cauză, din păcate, votul unionist nu se observă la alegeri. Unioniștii fie stau acasă, fie votează util, fie strică buletinele de vot, adică invalidează buletinul de vot pentru că nu au pentru cine vota. Unirea Republicii Moldova cu România este unica soluție pentru noi în aceste condiții și conjunctură de restriște, pentru că războiul nu se va termina cu una, cu două, iar unirea cu România ne salvează de acest război și peste noapte ne putem pomeni în UE și în NATO. Ieri la Orhei a avut loc un festival cultural, se numește Festivalul Lupilor, și am văzut că internetul este plin de fotografii frumoase, în care apare Maia Sandu și Nicu Șordan. Nicu Șordan a venit într-o vizită privată la Chișinău. Este frumoasă această prezență, sunt frumoase pozele, doar că vreau să vă spun, toate aceste festivaluri culturale ele sunt bune, dar în condițiile războiului din preajmă, eu m-aș întreba dacă Nicu Șordan a încercat să o convingă pe Maia Sandu de faptul că doar unirea Republicii Moldova cu România, și eu adaug până în frontiera controlată administrativ pe Nistru, dacă Maia Sandu cunoaște acest lucru, îl conștientizează și dacă este de acord cu unirea. Pentru că Nicu Șordan a spus că el își dorește unirea cu Republica Moldova, dar rămâne ca Republica Moldova să decidă acest lucru. Nu știm despre ce au discutat, cu siguranță au discutat despre toate, poate și despre unire. Mi-ar plăcea să cred că au discutat și despre unirea celor două state românești. Unirea celor două state românești rămâne a fi unica soluție salvatoare
pentru noi, cei care mai suntem aici în Republica Moldova, pentru că dacă mâine, Doamne ferește, vor începe să zboare șahedurile deasupra Chișinăului, noi nu avem nici loc unde să ne ascundem de ele, nu avem beciuri, poate cei care din sectorul privat au subsoluri, beciuri unde să se ascundă. Și așa cum v-am mai spus mai înainte, soluția unică la momentul actual ne-ar rămâne să ne luăm pașapoartele românești și să mergem să trecem frontiera ca să cerem azil politic în România. Să fim migranți, să fugim de pe pământul care este românesc, de pe pământul pe care ne-am născut. Și nu știu dacă este corect așa. De ce să nu ne unim cu România, să rămânem aici acasă, pe pământ românesc și în sfârșit să fim stăpâni la noi acasă? Pentru că pentru moment eu nu simt că suntem stăpâni la noi acasă. Nu suntem. Nu suntem, din păcate. Pericolul rusesc atârnă deasupra noastră ca sabia lui Damocles și în orice moment această sabie poate să facă ravagii și prăpăd, așa cum a mai făcut-o de-a lungul istoriei. Unirea și doar unirea cu România, dragi privitori. Altă salvare pentru noi nu există. Doar unirea Republicii Moldova cu România până în frontiera controlată administrativ pe Nistru. Unirea urgentă este salvarea noastră.